Welcome to the Love Now Movement interview series hosted by Australian powerhouse spiritual teacher Susie Mazzoli. Together with a New York filmmaker Kevin Lewis, presents cutting-edge information in the field of consciousness, spirituality, science, and culture. We present in-depth interviews with the international movers and shakers, agents of change, and explore our rapid, expanded world. Come and join us on our Love Now across the world. And today we have a fabulous interview with very, very interesting people from Romania. Tatiana Maassen. She is the founder and leader of the Ancient School of Wisdom from far away Tibet. And we have wonderful Juana Dembele, who is her student and who's translating for us today. So I'd like to say thank you so much for joining us. And it is with really great pleasure that I meet you, and also we share perhaps some ancestral lineage together as well. My family is from Hungary, and some of my family is from Romania, so I'm already feeling the blood connection with both of you, and we have so much to talk about. So let me begin by asking you, Juana, if you would just mind translating for us my introduction. Okay, we Good. got it covered. Thank you. And so if you could just tell me about what is this ancient school of wisdom, and what are you doing in the school? Ce este școala veche înțelepciuni și ce facem la școală? Așa, școala veche înțelepciuni este școala care lucrează cu procesul gândirii, cu mintea, cu extinderea minții. The Asian School of Wisdom is the school that works with the process of thought, with the consciousness and the mind. Conștiința și mintea. Da? Și lărgirea conștiinței. And the expanding of the consciousness. Se învață telepatie. We study and we learn telepathy. Da? Okay. Percepții extrasenzoriale. Extrasensorial perceptions. Clar auz. Clear hearing. Clar vedere. Clear seeing. Extrasenzor. Extrasensory. Ceea ce înseamnă că a ști cu mintea tot ceea ce deja există. That means knowing with the mind everything that exists. And what is the background of Tatiana? And also is she coming from another dimension or another space place, another another planet, or where is she coming from? I'm glad to make her laugh. Nu vin de pe altă planetă, sunt de pe această planetă, dar undeva foarte profund. She doesn't come from another planet. She is from this planet, but from this planet somewhere really, really deep. Deep inside this planet? Yes, inside this planet. You're speaking about inner Earth? Da. Yes. And is that place in inner Earth, what is the name that you call it? Agartha. Agartha. Could you tell us about Agartha? Da. Yes. Ok. Despre orașul meu. About her city. Orașul celui galben. Is called the Yellow Tea City. Așa, acolo toată lumea este foarte fericită. Over there, everybody is very happy. Nu sunt atașamente. There are no attachments. Toată lumea este iubitoare. Everybody is very loving. Și sunt foarte multe specii. And there are very umane și extraterestre. Many human species and extraterrestrial species. Sunt chiar și vechi strămoși ai pământului. There are even the Asian people, creators of the earth.
Și școala are legătură cu ceea ce se învață în școlile din Agartha. And the school, the ancient school of wisdom, is related to what it's learning and studying in the schools in Agartha. And where is Agartha located? Unde e localitatea Agartha? În interiorul pământului. In the inner earth, inside the earth. Continentul Agartha este pe partea de nord și în partea de sud mai este un continent unde sunt pământenii de deasupra pământului localizați în interior. Deci, spre partea de nord, in the north, de la polul nord. In the north side, from the entrance of the North Pole, iar în partea de there sud, is Agartha. Este un continent unde sunt mai mulți pământeni de deasupra pământului. And in the south part, there are more people. They are from above the earth, above the earth. Și s-au stabilit în interiorul pământului. And they settled inside the earth. Can you describe for us what that world is like? Like, is there sunshine? Is it like the world that we know on the external part of Earth, or is it like being inside a cave? Dacă există răsărit de soare, dacă este soare, dacă este viața cum este aici la noi, sau este viața ca și în pește. Da, spune așa că există răsărit. There is sunset and sunrise created de cristalul care este programat by the crystal. Centru, there is programmed in the center of Agartha, in the center of the earth. A crystal. Are niște glouri sau bloare. Yeah, it has some things that go, like the one that you close the windows, the paravans that close the window. I don't know the word in English. Oh, like and that blinds? creates night and day. Yeah. So that creates the day and the night. And is Agartha, is it in the same dimension? Is it in 3 dimensions, or it is in a 5th dimension or higher? Yeah. Sau este în a 5-a sau mai sus? Din a 5-a mai sus. It's from 5D and up. Da, este într-o dimensiune în care nu există timp. It is in a dimension where there is no time. Și ființele de acolo sunt nemuritoare. And all the beings over there are immortals. Hotărăsc singure când să-și lase corpul. They decide by themselves when they leave their body. And Tatiana, did you come from there directly in this body, or are you sent here as a teacher, as an emissary, or a bridge between the people of 3D Earth and Agartha? Ai direct cu corpul, sau ai fost trimisă ca un emisar, ca un plantată într-un corp de copil? She was planted in a body of a child. What some people might call a walk-in. Did I say it right? Planted. Planted, yes. Yes, exactly. Yeah. And are you given a job here, Tatiana, a mission to be a bridge between these two worlds, or to help the people of Earth, or? Ai o misiune, treaba ta, ocupația ta este să fii ca un pod între oamenii de aici, de pe pământ, din această dimensiune 3D și cei din Da, ca să primească oamenii conștiința în realității și nivelului 5, trebuie prin școală să-i aducem la nivelul 5. Este un proces de învățare. Okay, so the people from 3D to get the wisdom of the 5D, they have to come to school and go through the school so they can have the mind for the 3D. And are the people of Agartha, are they now working to help all of the people of mankind here on 3D Earth to ascend to the 5th dimension? Toți oamenii din Agartha, toți lucrează la acest lucru ca să ajute pe oamenii din 3D să ascendeze la... No. Sunt niște înțelegeri. There are some understandings
Agreement. I'm da. sorry. Sunt Yes. niște înțelegeri și fiecare alege ce are de făcut. Eu am ales să vin deasupra Pământului, lucru care mă va distruge, pentru că sunt radiații cosmice și o să-mi distrugă corpul. Okay, so there are agreements for those who choose to come above the earth. So Tatiana chose to come here and help the people and to come here above the earth. Chiar So dacă, even though that will destroy her body because the radiations are very powerful. The radiations on the outside of Earth where we live now are very powerful Pământul for... este foarte irradiat. Yes, because the Radiațiile earth cosmice sunt is foarte very irradiated because the cosmic radiations are very powerful. Uh-huh. So de-aia is it... îmbătrânesc și oamenii pe Pământ. That's why people go old. They get old on the earth because of the radiation. So it would be a connection for us to go to 5D, but also in going to 5D we have to find a place that is safe from the radiation. So going inside the earth is the only way to avoid the radiation. Asta e singura conexiune pentru noi, cei de deasupra, ca să ajungem în 5D, să ne protejăm acolo, să ne protejăm de radiații. Da, singura posibilitate ca să poți să treci în 5D este numai conștiința. The only chance for you to go to 5D is with your mind, with your consciousness. With you your have to mind, change your yes. mind. You have to access a greater consciousness. Pentru că noi suntem numai minte. Because we are only mind. Dacă avem o minte de 5D, ne construim și un corp aferent corespunzător de 5D. So if we have a 5D mind, therefore we will create a body that corresponds for 5D. And as far as I understand, that 5D mind is does not have what we call an ego. Ce înțelege ea e că o minte 5D nu are ego. Nu are deloc. No, there is no ego at all. Este o minte Christ, spirit. It is a Christ. Să înțeleagă. It is a Christic mind. The mind of Christ. But there Christ, yeah. But being without ego doesn't mean there is no personality. There can still be personality, but there's not the greed or the survival mechanism of ego. Că pot să există să fie dacă nu este ego deloc, asta înseamnă că nu este personalitate, dar poți să fii încă personalitate, dar și să nu ai lăcomie și să nu ai... Da, deci personalitatea aparține 3D, individualitatea aparține 5D, adică unicitatea. The personality belongs to 3D, individualism and being unique belongs to 5D. So this identitatea, the identity. Can you tell us about the Bucegi Mountain Sphinx and the pyramid and the tunnels, and is this connected to Agartha? Că poți să-i spui despre Bucegi Mountain, despre tunele, despre piramide, dacă sunt conectate cu Agartha. And if I can just add one thing, that many people know nothing about the Bucegi Mountain. Many people don't know anything about the Sphinx and the pyramids, so it's just that information is just coming out now to the people here. So if you could just describe something about what it is and what you know about it. Că multă lume nu știe acolo aproape deloc despre Munții Bucești, despre Sfinxul din România, și cu ocazia asta ea vrea ca toată lumea să afle despre aceste lucruri și dacă poți să descrii cum e și ce este acolo. Atunci începem așa. Forma munților Carpați corespunde identic stelar în cosmos cu constelația Draco. Okay, first Tatiana wants to say that the shape of the Carpathian Mountains, where Bucegi Mountain is, are exactly the shape of the constellation of Draco. Da, și sunt atâtea piramide câte stele sunt. And there are as many pyramids as how many stars are in the constellations of Draco.
Sub piramidele astea sunt intrările în interiorul pământului la anticii Agatârși. Underneath those pyramids, there are the entrances to the Asian people known as the Agatârși. Ei au trăit și deasupra pământului în România și în interiorul pământului. They lived outside the earth in Romania and also inside the earth in Romania. Sunt acolo toate cunoștințele civilizației pământene de la începuturi. Over there are buried all the knowledge from the beginning of the earth, all the knowledge of the earth. De la început. From the beginning. Iar populația de aici este în mod deosebit specială. And the population here in Romania is special. Pentru că poartă în ADN numărul 24. Because they have in their DNA the 24th pair, genome pair. Adică altruismul și prietenia. Românii sunt foarte prietenoși. Meaning the altruism and friendship, because Romanian people are especially friendly. So we understand that inside the Bucegi Mountain, underneath the Sphinx, there is a holographic library. Could you describe that? Have you been there? Have you had access to that? Înțelege că sub Sphinx există biblioteca holografică și dacă știi ceva despre asta și dacă ai fost acolo. Ar fi bine să nu spun despre ce am văzut acolo chiar cu tot, pentru că îți trebuie o minte de 5D să înțelegi. Vorbesc pentru 3D încă, spune. Okay, it is not hard, but she cannot say about what she saw there and what is it over there, because it's about a 5D mind. You need a 5D mind to understand. With a 3D mind, it's hard to understand what is over there. Spune atâta că sunt acolo înregistrate holografic toate istoriile adevărate ale Pământului. Over there, they are recording holographically all the real history, all the real histories of the earth, everything that happened indeed on the earth. Și un dispozitiv care seamănă cu mașina timpului, în care poți să intri în holograma respectivă și intri în trecut sau în viitor. And there is a device that looks like the chair of truth, the truth chair, where you can get on, it looks like a time machine, where you can get on and from there you get into any holograph and you can see what is there. Și poți să vezi ce e în ea. Da. So there is a chair that looks like the time machine, like and with the time machine. With that technology, with that chair, you're able to actually travel to other universes or other times? Are you actually able to use it as a time machine? Da. O să cu scaunul respectiv poți să călătorești în alte dimensiuni, în alt timp, poți să folosești ca un timp al se poate folosi, dar nu poate să folosească decât o ființă care nu mai are personalitate, pentru că e prea puternic și îl distruge. Yes, it can be used for traveling into other dimensions, but only a person that has no personality at all, only somebody that is initiated can do that, because otherwise it will be destroyed. Because the frequency is very high. You said that it was connected to the Draco star system. Can you tell us about the Draco star system? And who are those beings from Draco? Sistemul stelar al constelației Draco, poți să spui ceva despre asta? Nu sunt legate. Deci astea nu sunt legate, nu mai sunt legate de sistemul Draco. They are not connected to the Draco system anymore. Pentru că acolo în Bucegi, de fapt, este o
bancă de informație din tot universul. Because over there in the Bucegi Mountains, there is like a bank of information from all over the universe. Ca și cum ar fi punctul oglindă a punctului zero. It is like it is the mirror point of the point zero. De la început până la sfârșit. From the beginning till the end. Of planet Earth or of the infinite universe? A planetei Pământ. Universul. Of the universe. So, e foarte importantă planeta. The planet Earth is very important. Este locul cel mai îndepărtat de punctul zero. It's the spot, the place that is the most far away from the point zero. Și punctul acela de Bucegi este oglinda, adică tot ceea ce este în punctul zero este și acolo. So, and that place in Bucegi is the mirror point of the point zero, meaning that everything there is, totul ce este în punctul zero este și adică toată cunoașterea din univers. Meaning that everything that is in point zero exists in Bucegi. Everything, all the knowledge and all the information from the universe. And why is it that it's located exactly there? Why was that place chosen? De ce a fost ales acel loc ca să fie localizat acolo? De ce e localizat acolo? Pentru că vibrația Pământului are vibrația de numărul 5, sub ea este un strat imens de aur. Because the vibration of the planet, of the Earth, has dimensiunea 5. The vibration of the 5D. Adică vibrația corespunzătoare aurului. That is the vibration corresponded to the gold vibration. Gold. Și de desubt este plin de aur. And underneath the Bucegi Mountains is full of gold. România stă pe o pătură de... Romania lays on top of a layer, a very thick layer of gold. Da, și are o vibrație ca un aparat radionic. And has a vibration like a radionic device. And why, sorry, did I understand correctly that you said that Earth is the most furthest point from the zero point? Is that what you said? Da. Pământul cel mai îndepărtat punct de punctul zero? Da. Pentru că punctul zero este aici în oglindă, manifestarea în materie. Because punctului zero. Point zero is here in the mirror, the reflection in the mirror, and it's the manifestation of point zero. In materie. In matter. So așa arată punctul zero în materie. That's how point zero looks like in matter. And this holographic library of sorts that's inside the mountain, is it a repository for us to access, or is it for other beings from other dimensions to use? Această înregistrare din bibliotecă. I'm sorry, can you say if that holographic library records, yes. if there is library, if it's what? Is it supposed to be for us humans to use? Is it supposed to be for us to have access to it, or is it supposed to be for another group of beings from another dimension to use? Este pentru noi, pământenii, să o accesăm și să o folosim, sau e pentru un grup din afara planetei, de extraterestri, să o folosească și să o aibă? Este pentru toată lumea. It's for everybody. So as far as I know from... pentru că e mare. Se diferențiază numai. The only thing that is a difference between these groups is the battle for it. În rest este pentru toată lumea. It is for everybody. Și extraterestrii au nevoie să schimbe părerile agresive. ETs also they need to change their aggressive way of being, their aggressive opinions. Which ETs are you referring to? La care extraterestri te referi că au nevoie să schimbe părerile agresive? Sunt vreo 50 de specii. There are like 50 species. So as far as I've understood, the place was
found several years ago, and then the American military was involved with it, and it's a very highly guarded area. Is that right? And now it's been discovered for some 20 years or something. Is that right? După câte înțelege, s-a descoperit numai cu 2003. Și este foarte păzită de guvern și de armată și că armata americană a ajuns prima dată acolo și e foarte păzită. Asta înțelege ea. Este păzită și de oameni, dar cel mai bine este păzită de ființele care Deci în 2003, zic prima dată. It was discovered in 2003 and yes, indeed, is very guarded, but especially is guarded by the beings that are in charge of this. And after that, by the government. And who are the beings in charge of it? Cine sunt ființele care se ocupă cu păzirea acelui? Cavalerii Agarthei. They are the knights of Agartha. The knights of Agartha. Care nu te lasă. Yes, there are some riders that they don't let you go further. Dacă vii cu gânduri meschine, nu ai ce If you have bad thoughts or tricky thoughts, they're not gonna let you go if you have a very low vibration and if you have an interest. Dacă ai interes. Da. The Knights of Agartha are five-dimensional beings from Earth, from deep in Earth. Călăreții din Agartha, cavalerii din Agartha sunt ființe din interiorul pământului de 5D. Yes, they are from inside the earth. They are from 5D. And is Tatiana a knight of Agartha? Da. Yes. Knight și ambassador from Agartha. She is a knight and she is an ambassador of Agartha. So just a feminist question here, being a girl. So a knight can be female or male? Un cavaler poate să fie bărbat sau femeie? Societatea unde sunt femei mai multe. Este un matriarhat. In the society that she's coming from, there are mostly women, and over there is a matriarchat. I don't know the name. It's like when the yes, exactly. Este pace și iubire peste tot. And it is only peace and love everywhere. And it's mostly women in Agartha? Paradise. It's mostly women. Mai mult femei în Agartha sau doar femei? Ele pot să conducă oricum. Încrederea în ce spun ele este maximă. Dar ea întreabă că sunt mai multe femei decât bărbați. Nu. Sunt în mod armonios atât de femei cât și bărbați. No, they are equally men and women in Agartha, but they are very trusted. So the women, they take care of, they are in charge. Armonie. And men are very trustfully towards them, and that makes everything be a harmony. Și acolo nu sunt cupluri numai dacă dorești. And over there, people don't live in couples, only if they want to. So there is Nirvana curat. It's pure nirvana. Pure nirvana. So, Valhalla. Valhalla. Let me ask the sex question. Do they have sex? Is there procreation if they're immortal? Do they still enjoy the physicality of the physical body? Da. Sensuality, rather. Dacă încă se bucură de aspectul. Nu fac sex, ei fac dragoste și crearea unei noi ființe absolut naturale. They do not have sex, they make love and procreation, and it's purely natural. I think I'd like to come and visit. I would like to visit Agartha. Și eu vreau să mă duc, de mult aștept, dar trebuie să mai stau pe aici. Yeah, Tatiana says that she wants to go back too, but she has to wait a little bit more. So how do people like you know that you come from there? Are there people that come from there that don't know that they come from there? Sunt oameni care știu cum știi tu că vii de acolo, sau sunt și oameni care nu știu că vin de acolo, dar ei provin de acolo?
În general, care provin de acolo se știu între ei. Mostly those who come from there, they know each other. So let me ask you, there are tunnels. Because there is a choice that it's pretty hard to make to come here. Dar sunt familii care își trimit totuși copiii la studii. And there are families, though, they send their children to study above the earth in the universities. And can Tatiana recognize people that are from there? Poți să recunoști oameni care sunt de acolo? Da. Yes, she can. Yes. And Tatiana, you can also see where people come from. Other people, they come from different places, yes? Și tu de asemenea poți să vezi oamenii de unde vin, dacă vin de locuri diferite, poți să vezi asta? În general, da. Dacă mă uit de la ei, dar nu mă ocup cu așa ceva. She says yes, generally she can, but she's not into that. She doesn't occupy herself with that. Toți vin de pe alte planete, de care pe Pământ nu sunt de they most of the people from Earth, they come from different planets. Mostly of them. Yeah. And what point? Do you know which different planets most of the people are coming from? Because I ask you only because a lot of people now don't know about this. They think that we're just humans and we just arrived here out of some genetic sequence. And I think it's a part of unveiling the real true history of people of Earth and what's going on is to understand that we do come from different places inside the Earth, outside of the Earth. So I'm asking where are some of the places that you know people are coming from or have come from? Ea știe că foarte mulți oameni vin din alte locuri, de multe locuri și că majoritatea oamenilor nu știu de lucrul ăsta. Ei cred că doar au venit întâmplător aici și că sunt doar pământeni și întreabă care sunt cele mai multe locuri, majoritatea de unde vin oamenii. Probabil majoritatea planetelor. Din Pleiade, în primul rând, că sunt pământene care au copii cu pleiadeni și acum. Mostly of them they come from the Pleiades because they are from femei pământene. Because they are women from the earth that they have children with those from the Pleiades. Copiilor sunt acolo. And their children are there. Așa, de pe Sirius A și Sirius B. From Sirius A and Sirius B. De pe Marte. From Mars. De dincolo de soare. From beyond the sun. The other side of the sun. Aldebaran. From Aldebaran. 4 și 5. 4 and 5. Și o parte sunt chiar rămășițe de la cei care s-au născut aici. And some of them, they are the remainings of the people that they were born here for the first time. And do you see that some of those beings from different places are carrying what we would call a positive or a negative energy? Some of them are not wanting to live in peace and love? I'm sorry, can you repeat that again? Well, it's like some people say that you know that there are reptilian bloodlines on the planet that are trying to take over, and that there are more light-orientated beings like the most of the beings from the Pleiades that are here to bring harmony and love. Are you seeing a difference in the intention of these different beings? Spune că știi că sunt infiltrați reptilieni și bagă în ADN părțile negative, acest fiind un grup separat, și dacă sunt cei de pe Pleiade care aduc lumină și încearcă să țină lumea în armonie, dacă e așa. Depinde la ce reptilien se referă, la Enlil și la Enlil și Enlil. Tatiana says that it depends on what reptilians are you referring to, the Enlil and Enlil? For example, yes. De exemplu, da. De exemplu, ei sunt niște ființe
care se hrănesc cu pulbere de aur. For example, there are some beings that they nourish themselves. They feed themselves with gold dust. Și alchimic transformă în pâine. And în praf și îl fac pâine. And in alchemy, they transform the gold dust into bread. Vin de pe o planetă de dincolo de soare. They are coming from a planet that is beyond the sun, on the other side of the sun. What is that planet Au fost called? pescați. Cum se numește planeta? Să mă lase să nu spun, pentru că o să vină savanții să le anunțe în scurt timp. She said that let her not announce and pronounce the name because there will be the scientists that will do it pretty soon. Okay. Deja s-a găsit. They already found what you're talking about. Yes, there's been a lot of announcements lately. Let me ask you, underneath Buchegi Mountain, there are apparently tunnels that go to Egypt, to Tibet. Can you tell us about those tunnels? What is their purpose? Știe că în Tibet sunt tunele care merg spre Egipt, spre Tibet și poți să spui cum sunt și care este scopul lor? Da. Este o altă modalitate de a călători în altă parte a Pământului, dar acolo circulă numai cei din conștiința nivel 5 pentru că ele se transformă, se materializează din minte spre. Nu există ca o ființă de 3D să meargă într-un tunel, se izbește de un zid. Ok, o să mai repet. All right, she says yes, there is another way of commuting and another way of traveling, and only a being of 5D can do this because the tunnel just creates itself and manifests itself from the mind. You have to manifest it from your mind so you can go further. Otherwise, a 3D person will just go to a wall, will just, smack himself or herself to a wall. E ceva cam cum s-a creat vortexul timpului de către Duncan. El l-a fixat odată ce l-a privit, dar din minte. It's exactly the same way as Duncan Cameron created the vortex. First he had it in his mind and then he manifested from his mind. It's the same process. But these tunnels do go to geographical locations on Earth. If people go where? These tunnels, as far as we know from information from what's come out so far from that's been translated with Peter Moon, that these tunnels do go to specific locations on the Earth. Am spus că în urma informațiilor care au fost primite de la un autor, Peter Moon, sunt anumite tunele care se duc la au anumite locații. Da. Specifice. Așa este. Yes, it is. Yeah, that's true. Dacă ești nepregătit, nu poți să intri But acolo. if you're not prepared, you cannot go in. Okay. You have to be prepared so you can go in. Does one of the tunnels actually lead to Agartha? Este un tunel care conduce spre Agartha? Multe. A lot of them. And are Chiar you... din America. Even din from New York. There is even in New York tunnels that lead to Agartha. Oh, really? Could you give me the address, please? Să-i dai adresa? Da, se ducă la metrou, la stația 33. No, she said go to the subway to the 33 station. I'll be looking. With the ascension to 5D, it's something that I work a lot with when I channel the master teachers. I don't know if you're aware of the work that I'm doing.
I'm bringing in information and energy that it's called the Master Teachers. They're known also as the Galactic Federation of Light. I'm working especially with the Pleiadian contingent, with the Christ Heart, the Christ Energy, and they are doing a lot of work when we come together in groups and retreats in helping people, supporting people know who they are. And once they are able to go into that divine space, it's to help people to ascend to the fifth dimension. I'll let you translate. Sorry, it's so long. Alright, no problem. Îmi zis că ea lucrează cu, ce ți-am povestit și aseară, cu master teachers, cu maestrii așa, și cu energie din Pleiade și cu energia a totului cuprinzător, pentru ca să aducă lumină și iubire oamenilor, să-i ajute să acceseze dimensiunea 5D. Deci asta face ea. Foarte frumos. She said, beautiful. Very beautiful. Tatiana, do you get a feeling of that information? Nu obosește. Tatiana asked you, you're not getting tired? Oamenii nu prea vor să se transforme. People, they don't really want to change and to transform themselves. I have to say I've seen a lot of transformation in people, and a lot of really deep shifts in people, and definitely I've seen. I mean, no, I'm not tired. I love doing this work, and now we're doing more and more. Merg mai departe atunci. We're de-abia acum începe greu. So, okay, Tatiana says they know to keep on working, to go further, because the hard work only begins now. Thanks for telling me. It doesn't feel like hard work. It's always very exciting, and I get to meet so many very interesting people in the work. And we created the Love Now movement last year, and now together with our team and our filmmaker Kevin Lewis, we're traveling around America and around the world. We're making a documentary. We're doing very large retreats and groups with oming for world peace and doing activations where we lift the frequency of people. Împreună cu Kevin a făcut foarte multe filmulețe și cu organizația LoveNowMovement merge prin toată țara pentru a ajuta să ridice conștiința oamenilor. Foarte frumos. Și nu s-a obosit, că îi pare bine, că îi place că întâlnește tot felul de oameni și oameni noi și lucrează cu oameni de știință. Spune că e foarte frumos, întreabă și amintește de 2700. Tatiana says they're very beautiful, what you do, your work, and she asks you if you remember about 2700, the year 2700. Do I remember the year 27, like you mean in the future, 2700? Yes. No, I don't. Please help me remember. Întreabă dacă au avut vreodată vise care ar fi într-un loc ciudat și plăcut. Have you ever had any dreams about being in a strange place, but a very beautiful place? Yes. Acolo ești acasă. So aici ești călător în timp. Here you are a time traveler, but over there you are at home. And what is that place? Care locul? Speram să-mi spună dacă își amintește. She hoped that you will tell her if you remember. I can't. No. I feel very. I feel the energy, but I can't tell you the name. It feels like Shangri-La or something that I have tried to access maybe through the Himalayas. Îi pare ca Shambhala, dacă e Shambhala, poate e ceva ce au încercat să acceseze prin Himalaya.
Da, Shambhala e așa ca un parc național cu copaci mari, spune. Yes, Shambhala is like a national park with very big trees. Yes. So, can Tatiana tell me this Numai place? Poți să-i spui despre acest loc? Puțin, da, așa. A little bit, yes. Ce te interesează? What are you interested in? Well, of course, like every other person, I'm interested to know, who I am and who we are and what is our highest potential. And 2,700 in a really nice place sounds great to me, so I'd like to know where it is and how I get there. E foarte interesant să știe cine este ea și ce este ea și ce suntem noi toți și că da, într-adevăr, i-ar plăcea să știe de Shambhala și cum ea e acolo și dacă ea e de acolo și despre anul 2700. Deci, spui așa că dacă ea face lucrurile pe care le face cu bunătate pentru oameni, ea este bunătatea aceea. If you do Asta e misiunea ei, să fie așa cum este. the things you do to the people with love, with your soul, with qualities, Da. with altruism, you become that, you are that. Din Love. de vibrația aceea a iubirii și a prieteniei. So you come from a place with that vibration of love and friendship. Yes. În Shambhala sunt numai ființe din astea. In Shambhala, there are beings only like that. Și își pierd vremea numai plimbându-se. And they waste their time only traveling. It's very interesting when, we've done several interviews with Preston Nichols. There's the one that Love Now Movement did with Preston Nichols. And then we did an interview with James Rink and Sergeant Dan McBolan after the Multiple Reality Symposium. And in both cases, we experienced the time chair. Și de asemenea am mai făcut un interviu cu Preston cu băiatul ce ți l-am arătat pe așa și în ambele cazuri au avut experiența mașinii timpului, a scaunului timpului. Cu lacul lebedelor. With the Swan Lake. One was with Swan Lake, yes. And then I also did an experience with Duncan Cameron using some other music. But what was interesting was that they both established that this person, me, Susie, that I'm a time traveler. Now, of course, I don't have a physical experience of that, but according to my signature, I'm popping in and out of the place all the time, visiting different other dimensions. Au făcut aceeași experiență, au făcut și cu Duncan, cu modalități diferite, tot așa. Și în ambele cazuri a reieșit că ea, Suzy, este un călător în timp și că semnătura ei aia, așa, nu face decât să sară din locuri într-un loc în altul și că este călător în timp. Da, o să așteptăm și la noi și eu știu. Tatiana says that yes, she will wait for you here also, and she knows about that. So I think so much of my work is about teaching spirituality and all of this crazy metaphysical stuff, and also trying to put information about what some would call conspiracy or disclosure, what I call truth. And I find that so much of what I experience I share with people, and then they understand more about themselves. So I feel that this time travel experience is something that many, many people are having now. And my question to Tatiana is, how do we become more conscious and access that in a way which we can use to benefit and help other people? Au zis așa că prin munca ei pe care o face, știe că trăiește ce trăiește și că experimentează ce experimentează și cum poate ea să transmită și la alți oameni și cum se poate să facă chestia asta în mod conștient și cum poate să transmită și la alți oameni, pentru că sunt și alții care sunt călători în timp și cum poate să facă să fie conștienți de munca asta, de ce li se întâmplă. Parcă așa auzi, Paulica, mai zice ceva?
Așa, și cum poate să fie să și transmită la oameni și cum poate să beneficieze de acest lucru chiar este încălător în timp. Deci se spune așa că, din păcate, mulți oameni nu sunt treziți și din partea ei necesită un efort deosebit ca să facă lucrul ăsta. Unfortunately, a lot of people they are not awakened yet, and it needs a lot of effort for you from your behalf to work harder cu ei, nu? Da. With them. How do we awaken people? Cum trezești oamenii? Trezești oamenii? Îi faci să-și revizuiască toate emoțiile. You have to make them go over all of their emotions. Go over? You mean to get over? Okay, Tatiana can tell you a quantum story to explain you from the quantum point of view. Îi spui așa, fiecare om este ca un atom, are nucleu și electron. Every human being is like an atom. It has the nucleum and the electrons. Nucleul este ceea ce el este, divinitatea. The nucleum represents what he really is, the divine, the divinity. Electronii care se învârt în jurul nucleului reprezintă emoțiile pe care le trăiesc în planul ăsta. The electrons that spin around the nucleum represent the emotions that are in this world, in 3D. Ele sunt active și se mișcă, din cauza asta noi le trăim de multe ori într-o zi. They are active and they are moving, so that's why we experience the emotions several times a day. Când revizuiești emoțiile, atunci desprinzi electronul de nucleul tău și îl lași liber. When you go over and you look through your emotions, what you do is to detach the electrons from the nucleum and you set it free. Și dacă îi detașezi, atunci redevii ceea ce tu ești în sinele tău, nucleul însuși. If you detach them, you become what you really are in your essence. You become the nucleum itself. Unii oameni au mai mulți electroni de jur împrejur, din cauza asta nu se pot trezi, că au foarte multe emoții care nu îi lasă și se hrănesc cu divinitatea din ei. So many people, they have so many electrons around them and și se hrănesc cu divinitatea din the ei. electrons, they feed themselves with the divinity from themselves, from inside themselves. Iar cei care încep să asceadă către interiorul lor, către divinitatea din ei, încep să le lase, să lase emoțiile care se potrivesc doar cu tridimensională. And those who turn to their divinity, to their inside, to their nucleum, they start to leave the electrons and they detach the electrons from themselves, desprind electronii de ei și devin mai liberi. Devin liberi. And they become free. Așa, divinitatea devine liberă de aventura 3D-ului. So the divinity becomes free from the adventure of 3D. Așa cum se fabrică bomba atomică. So the same way as the atomic bomb is created, it's formed. Așa, îi se ia atomului de uraniu electronii și devine o forță extraordinară. So the uranium atom is left without the electrons, so after that it becomes a very powerful force. Toată forța și puterea divinității este în nucleul său. The entire force and the power of the divinity it stays in its nucleum. Din cauza asta, dacă recapitulăm și detașăm emoțiile, devenim ceea ce suntem. That's why if we go over our emotions, we become what we are. And we detach the emotions, we become what we are. Și rămâne doar înțelegerea despre ele. And the only thing that will remain is the understanding about emotions. Înțelepciune? Da. The wisdom of the emotions. Ne pregătim ca în 5D să creăm o altă realitate cu alți electroni care nu se mai potrivesc sub nicio formă. Trecem la alt stadiu de înțelepciune. So we prepare ourselves
to access the 3D, so the electrons, electronii în 5D nu se mai potrivesc. The electrons of 5D, the electrons from 3D, they do not correspond with 5D. Electronii creează realitatea oamenilor. The electrons create the reality of the human. Și pe ei se bazează cei care fac mind control. And those who do mind control, they count on this. Dacă nu ai electroni, nu ai emoții și nu te poate controla nimeni. If you don't have electrons, you don't have emotions then, so nobody can control you anymore. But when you don't have emotions, you can still be a happy person, or are you a neutral person without any form of happiness or? Când nu ai electroni, ești în planul bucuriei. When you don't have electrons, you are in the realm of happiness. Pentru că orice te încântă. Because everything will be delight for you. Orice te încântă, orice te bucură, iubești orice. Because everything will be really joyful for you. You'll be happy. You love everything, and you cannot judge anything. So what are That's the 5D. So what are the key elements of the teachings from the ancient school? Care sunt alte elementele de bază cheie din învățăturile școlii străvechi? Avem un intensiv unde se învață folosirea energiei. We have the intensive course where we learn how to use the energy, întreaga ta energie, your entire energy, pentru a crea. In order to manifest, to create. Pe urmă avem tankul. Then we have this discipline, the course called Tao. Tao, unde se face recapitulare în pădure, în natură, agățat în pom. where you do the review. Toată viața. Where you review your entire life, being all the holograms, fiind agățat în natură. Agățat, așa zic? Nu, în natură. You review your entire life, all your electrons inside nature. Eventual sarmi segetuza. Eventually in sarmi segetuza. Ca să desprinzi emoțiile planului 3D. So you can detach the emotions of the 3D. Pe urmă, telepatia e foarte importantă și vindecare și autovindecare. And then the telepathy is very important. And then we have healing and the self-healing. Lana, can I just ask and the quantum touch. Can I just ask you to move, because I only have half your face. Now I can see, yeah, that's better, thank you. Okay. We like to see you. And Tatiana, do you have any books or how do people access your work and your teachings? Do they have to come to Romania? Dacă ai ceva cărți sau cum pot oamenii să acceseze munca ta și învățăturile, trebuie să vină în România? Numai dacă vin la școală. Only if they come to the Asian School of Wisdom. Este o școală în care cine vine este efectiv la muncă, face singur muncă. So it is a school that whoever comes has to do the work by himself. He has to study by himself. Și așa ceva nu poți să scrii. And something like this you cannot write in a book. So we would like to come to Romania and visit you. Maybe this year we'll be coming to the Love Now movement. Will be coming to Europe, and hopefully we can come and visit you. Ne bucurăm că mai avem câțiva prieteni în America care vor să vină în anul ăsta. We are very happy to hear that because we also have friends in America that would like to come in Romania this year. Anul ăsta de două ori. They want to come this year twice to come to the school. Wonderful. Vor să stea 3 săptămâni. They want to stay. Yeah, they're willing to stay for 3 weeks.
Să fie intensiv. Se întorc îngerași acasă. It will be an intensive course. They will go back to their homes like a little angels. So let me ask you, in finishing up, what is what do you see happening in the future? What do you see happening now on Earth to the people of Earth? Ce vezi că se întâmplă în viitor? Ce se întâmplă pe pământ cu oamenii de pe pământ? Ce se întâmplă? În primul rând, sistemul tot economic se va schimba. First of all, the entire economical system will change. Apare tehnologie nouă din ascuns. There will come out from the hidden place a new technology. Și în același timp, natura și pământul se va schimba drastic. And at the same time, the nature and the earth will drastically change. Nu mai există ecuator în rețeaua morfogenetică a Pământului. There is no equator in the morphogenetic network of the Earth. Sorry, could you just repeat that, please? Could you just repeat what you just said again? There is no more. Okay, there is no more. The zero line, we call it equator. I don't know the name. Equator? You mean the line that goes around the planet? Yes. Equator? Da? Nu mai. What will happen to the equator? There's no more equator in the morphogenetic network of the Earth. Și asta înseamnă? Asta înseamnă că începe să se transforme Pământul însuși. That means that the Earth will begin to change itself. Are you talking about the equator disappearing and the north-south pole shift? Da, în fiecare zi se schimbă. Yes, that's exactly what Tatiana says, and they are changing every day, the north and the pole. The north and the south pole, they change every day. Și se va schimba și rotația Pământului. And the rotation of the Earth will also change. Asta nu înseamnă că noi o să cădem de pe Pământ. That doesn't mean that we're going to fall down from the Earth. Where will we go? Unde ne vom duce? Rămânem pe Pământ și ne vedem de treabă, iubim oamenii mai departe. We'll keep on staying on the Earth and we'll just, keep on minding our job and we'll love human beings continuously. Resursele de supraviețuire vor fi din ce în ce mai puține, spune așa. The survivors au nevoie de sprijin, mulți oameni. Oamenii între ei să se ajute foarte mult ca să supraviețuiască. The survival resources will go lower and lower every day, so people will really need support. So we need to support each other and help each other. People will have to learn how to live together and to share together. Natura urmează să se schimbe și vreo 3 ani de iarnă. And the nature will change and there will be like 3 years of winter. When will there be niște semne sunt. When will these changes happen? When will there be this when will these changes happen and when will there be this 3 years of winter? Când vor începe aceste schimbări și când va începe acest 3 ani? Că nu există un timp anume pentru că din 2012 nu mai suntem în timp. There is no certain time anymore because from 2012 there is no time anymore, so it can be whenever. Doar noi ne amăgim că măsurăm timpul cu ceasul. We just fooling ourselves with the watch that we measure the time. Timpul nu mai există. Noi îl extindem și noi îl. But time doesn't exist anymore. We extend it and we contract it. Da. Cei care au trecut de linia zidul percepției umane, pot să traduc? Those who went beyond the wall of the human perception, ei vor trăi fără timp. They will live următorii nemuritori. They will live without time. They will be the next immortals.
Așa că oricând să fim pregătiți. So we should be ready anytime. So the changes that you're saying, the financial system, the difficulty of survival for humans, the changes on the earth of nature, are these things that are happening because of the solar flares or galactic wave, or is it coming from inside Earth, or from where are those changes being triggered from? Toate aceste schimbări, de unde provin? Din interiorul Pământului, dintr-un val galactic sau exterior? Da, provin dintr-o minte divină care o să strice programarea. Provin direct din divinitate, spune. This trigger, all these trigger from the point zero, from the divine mind. So it's all in its natural course, so to speak? Este un curs natural, ca să zicem Da. așa. Yes. Deci nu se pierde nimic și nu se deteriorează nimic. Nothing will be lost. Da, tot ceea ce ține de atitudini joase, negative. Everything that it has to do with the negative attitudes, the low frequency Vor dispărea. it will disappear. It will be dissolved or transmuted into high frequency? Vor fi dizolvate și transformate într-o frecvență înaltă? Să zicem că vor fi înghițite sau let's say that they will be like swallowed, ca și cum se întorc la un loc înapoi acasă. Exactly like they will turn back to their home. Antigravitatea se hrănește cu gravitatea. The anti-gravity feeds itself with gravity. And you mentioned that the new technologies are coming in. These are coming from a hidden place. This hidden place might be from our star brothers and sisters from more advanced civilizations that are trying to help us. Tehnologia nouă care va veni dintr-un loc ascuns, după cum ai zis, poate să vină din frații și surorile noastre celeste, din alte civilizații extraterestre. Așa că tehnologia asta înaltă deja există pe Pământ de mult. This new and high technology already exists on the planet from a long time. Și este și folosită. And it is used already. Decât că acum e momentul și va fi cunoscută. Just that now is the time that it will be known. Because that technology has been hidden from us and being used by only very specific groups of people. We could call them the elite. Această tehnologie a fost ascunsă de noi și folosită doar de acest grup special de oameni cunoscută sub numele de elită. Da. Yes. And perhaps being used for more greedy or their own use and not for the general use of the public. Și a fost folosită mai mult pentru lăcomia lor și pentru folosul lor personal, nu pentru public. Spune că a fost un joc. Ei au creat un joc. They just created a game with it. Soft. Soft. Ca jocurile de computer. Just like the computer game. Pe care se joacă în competiții copiii. Like the kids today, they play in competition. Iar acum softul s-a încheiat. So now the soft is over. Da. Așa. Yeah, the soft is over now. Soft. Iar jucătorii nu știu ce să mai facă. And the game is over. Yeah, and the players, they don't know what to do anymore. Well, we have a few suggestions. Tatiana just says that the subject of the game is being taken out. Fascinating. We ask, and the subject is the subject is money. Money. Right. Este un joc în jurul banilor. It is a game around the money. So the subject matter of money, or let's take it even further, and let's just say power, that subject now is being changed to love.
acel subiect va fi acum schimbat în iubire? Nu va fi schimbat, ăla va fi distrus. Rămâne iubirea, and există. That subject will just be destroyed and love will remain because love exists already. Right. So from competition to cooperation, from me to us. De la competiție la cooperare, de la al meu la al nostru. Da. Yeah. Yes. So I would love to invite you if we could do another interview again in the near future, and perhaps we could talk about your understanding of what we call the divine or God, and I'm sure that there would be 10,000 questions that some of our listeners would like to ask, so we'll invite people to send us emails, and so if that's okay with you, if we can do another interview in a few months, I'd like to... Yeah, okay. Yeah. And I'd just Okay, like to ask yeah. you our closing question, which is what we try to ask nearly everybody that we interview, is what is love? Ca o întrebare de încheiere, ce este iubirea? Zic că nu se poate explica și nu se poate filma și nu se poate fotografia. It cannot be explained, it cannot be recorded, it cannot be filmed, it has to be lived. Thank you so much.